Eminescu le zice epigon, eu le zic epigoi, că-st efectiv coită tot ce ne face uman pe noi. Vor victorie, război, vor și glorie ca eroi, dar n-au loc în istorie nici ca strigoi papițoii. Ăștia au permis conștient un ritual demonic, ne-au atacat ecologic, ne-au ruinat economic și spiritual istoric, ne-au deformat metodic, ne-au devorat masonii, ne-ar fi reformat canonic. Sunt altele care ne hrăneau cultural caloric, altele pe care moșii noștri le apreciau valoric. Excludeau din start actorii și scamatorii care se fac singuri de ca instalatorii. Sfidau armatele lui Satan, infadatorii. De-aia scamarele duc Adam numai că stau în fața țării. Sau panea lui Caran la o plimbare cu trancantină la mare și e taman până la tine în fața scării. Trebuie să dăm jos de pe ciolan trădătorii ce ne-au dus ca pe cioran pe culmile disperării. De-aia loc de memorii la lumina lumânării, tot risipesc amatorii ca sirena salvării. Liric vorbind atlet perfect ca discopolii, limpede și plin de viață ca adâncul mării. Dar nu-mi plac bufonii, pentru mine chiar nu-i comic să tot văd sărmani cu harfe de Berlusconi. Pot fi laconic până la catatonic ca la pony, dar scuip atât de tare încât se sparg atomii. Senin ca un copil, scuip venind că simt stabil și e indubitabil că-s chiar irecuperabil. Nici neconfesabil ce-mi propun făcând rap. Amulea, dar nu-mi sta în drum, nu sta în truc cu rap. Antule, bă, minte încustă, ține minte o șustă, multe puste, buste scură până ajung să guste din scură. Uitând că pe coloana mea nu vezi vreo fisură. Oi fi spășit, oi fi prăjit, dar nu-ți vreo prăjitură. Așa că odată dacă mai bați apropo eroule, te ba la popo, gol la propriu tău show, bă, boule. Vin din stradă, nu-s vreunul din clan, nu-s vreun huligan, totuși te bat cu tot cu brigadă. Sună la gardă, sar gardul ca pe coardă, că-s la poartă. Gata să te las cu arcada spartă, coartă și toți or s-o vadă. Poate scoși o dovadă, măcar să fii și tu un sifon omologat. Mă vezi, degeaba ești isteț, primești dispreț când ai obrazul gros ca șoriciu de mistreț. Mi-e dor de anii 80, eu nu înțeleg nimic din piste ca tine prefăcute și seci. Deci până Hristos mă face tare ca pe boca, te dau knockout cu un croșeu ce crapă roca. De fapt să ne calmăm puțin, dar ține cont că aș putea fi gata să mor pentru ce susțin. În schimb tu, par genul ce s-agață de viața